Salutare și bine ați venit sau revenit pe acest canal de YouTube, canal dedicat pasionaților de autoturisme Dacia. În episodul de astăzi o să schimbăm tamburul. Dăm roata jos. Frâna de mână nu trebuie să fie ridicată. Cap de 30. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. Saboți. Cilindru. Fuzetă. Cablu frână de mână. Senzor ABS. Aici avem filetul stricat. Într-un tutorial viitor o să înlocuim și saboții. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. Atât pentru astăzi, până data viitoare, nu uitați să dați like, share și subscribe.